Multe salutări din nou! Bine v-am regăsit, prieteni minunați! Bun venit tuturor și bine ați revenit pe acest canal! Astăzi este una dintre zilele din începutul primăverii. Soarele își strecoară razele printre crengile copacilor adormiți. Acum este timpul când natura se trezește din somnul de iarnă și își arată deosebita frumusețe. Cele dintâi păsări, hărnicuțele insecte, firavele firicele subțiri de iarbă, apariția micuților ghiocei însoțiți și de celelalte flori ale primăverii, o zi care ne îndeamnă la ieșiri în natură. Pentru că am început să ne bucurăm de apariția florilor, din natură, din minunata grădină a Domnului, astăzi am recoltat o plantă de leac care este recunoscută pentru proprietățile sale și anume miraculosul potbal. Planta înflorește primăvara de vreme, în funcție de cât este anul de blând, sfârșitul lui februarie, începutul lui martie. Potbalul face parte din familia margaretelor, este de culoare galbenă și mulți sunt cei care o confundă cu florile de păpădie. Are un miros specific, tulpina este acoperită cu frunzulițe. Chiar dacă mulți o consideră o buruiană banală, cunoscătorii știu că este o buruiană tămăduitoare, apreciată încă din antichitate pentru calitățile sale. Este o specie răspândită în Europa, denumirea științifică Tussilago farfara. În termeni populari, potbalul este cunoscut și cu numele de potbal galben, potbal de baltă, fiara, brusturel, cenușoară, talpa gâștii. Crește în zonele umede, mlăștinoase, malurile apelor, râurilor, bălților, pâraielor, marginile pădurilor. Florile conțin mucilagii, flavonoide, taninuri, triterpene, săruri minerale, ulei volatil. Are proprietăți expectorante, emoliente, antiinflamatorii, bronșice, antitusive, antiseptice, sudorifice, astringente, depurative. Se poate folosi atât intern cât și extern. Intern, susține buna funcționare a aparatului respirator, are acțiune emolientă și expectorantă, eliminând secrețiile de pe căile respiratorii, contribuie la calmarea tusei, a inflamațiilor și iritațiilor de pe căile respiratorii, menține sănătatea pulmonară. Este o plantă extraordinar de eficientă în gripă, răceli, tuse de orice fel, în cazul bronșitelor, a astmului bronșic, răgușală. Planta ajută în probleme respiratorii, dar și pentru stomac, ficat, rinichi. Extern, în cazul arsurilor, tăieturilor, rănilor deschise, bube, inflamații, înțepături de insecte și multe alte probleme ale pielii. Din ea se pot face siropuri, extracte, tincturi, ceaiuri, infuzii, cataplasme, unguente. Întreaga plantă este comestibilă, rădăcina, tulpina, florile, frunzele, având anumite momente de recoltare. Din ele se fac o diversitate de remedii, dar la fel de bine se folosește și în bucătărie la diferite preparate. Este o plantă foarte valoroasă, plină de beneficii, utilizată încă din vechime pentru proprietățile sale medicinale. Dacă avem posibilitatea să o culegem, atunci este bine să nu lăsăm să treacă perioada ei de recoltare, fără a face diverse preparate, remedii, pentru că sunt o mare binecuvântare să fie preventiv și la nevoie în farmacia casei noastre. Astăzi vom prepara o tinctură din această plantă, așa cum o făceau bătrânii, bunicii noștri. Tinctura din această plantă tămăduitoare se poate folosi pentru toate problemele de plămâni, înrăceli, tuse, guturai, ce am enumerat mai sus și mult mai mult de atât. Pentru a face acest remediu avem nevoie de un borcan de 400-800 cât dorim de mare, flori de potbal cu tot cu tulpini și alcool de 30-40 de grade, se poate și peste, cu mai multe grade. Important este să fie pur, curat de casă, țuică, vodcă, pălincă. Eu am cules mai mult potbal pentru că doresc să fac și sirop. Pe viitor, în alte materiale video, vă arăt cum putem face și siropuri. O diversitate de rețete, cu miere, fără miere, cu zahăr, fără zahăr, la rece, la cald. Astăzi, în acest clip, vom prepara o tinctură.
Pentru început, spălăm bine florile cu apă de praf și impurități. Strecurăm și le întindem pe un șervet sau hârtie rolă de bucătărie ca să se zvânte. Le lăsăm cât vedem noi că este necesar, 15-20 de minute. După ce s-au zvântat, le rupem cu mâna cât putem de mici și le punem în borcan. Se pot pune și întregi, dar rupte în acest fel își vor lăsa mai ușor seva, sucul, substanțele pe care le conțin. Cu mâna le apăsăm ușor și umplem borcanul până sus. Peste, turnăm alcoolul care trebuie să acopere planta. Punem capacul strâns bine și agităm borcanul. Acum trebuie să îl depozităm pe un raft, în beci, în cămară, timp de 14 zile, la loc întunecat, răcoros, departe de razele soarelui. În toată această perioadă de timp este bine să agităm borcanul măcar o dată pe zi. După ce procesul s-a încheiat, strecurăm tinctura, stoarcem bine florile și depozităm în sticluțe mici închise la culoare. Administrăm în felul următor. Vom lua câte 25-30 de picături pe care, dacă nu le putem lua exact așa cum este preparată tinctura, putem dilua în 150 ml apă, de 3 ori pe zi, înainte de mesele principale. Putem face cure de câte o lună sau 3 luni, urmate de o lună de pauză. În cazurile în care există probleme, situații mai grave de plămâni, se ia chiar și nelimitat. Din vechile timpuri, bătrânii, bunicii noștri ne-au învățat. Atunci când simțim că corpul nostru are nevoie de ajutor, natura are cele mai bune răspunsuri. Vă doresc tuturor sănătate, că-i mai bună și mai sfântă decât toate. Ne revedem în următorul videoclip pe acest canal. Pe curând!